Uleiul alimentar uzat este unul din marii poluatori și este unul din deșeurile casnice cel mai neglijat, cel puțin în România. Prin activarea oamenilor din comunitatea locală sunt create joburi care pot să fie restate de diferite persoane cu dizabilități și creează așa un sentiment din ăsta de apartenență și de comunitate. Le vedem în primul rând dizabilitatea în loc să căutăm abilitatea lor și aici trebuie să schimbăm noi un pic și viziune și atitudine. Educația digitală este un instrument și de fapt aici este miza. Pentru unele grupuri vulnerabile s-ar putea să creeze oportunități și o deschidere către domenii la care probabil unii dintre ei nici măcar nu s-au gândit. Dacă educația digitală e făcută bine, se face de calitate, va avea un impact pozitiv. În primul rând depinde de noi. La noi, ca să eliminăm aceste inechități, ar trebui să ne schimbăm noi. Important este ce știm noi să le oferim. În timpul liber mă ocup de scufundare și în special scufundarea în peșteri, acolo unde am o interacțiune directă cu apele subterane și cu poluarea asta a apelor și m-a ajutat să înțeleg mai bine cum uleiul poluează mediul ăsta subteran acvatic. De aici a venit și nevoia asta de a colecta acest ulei și am ales să reciclez uleiul și să merg cu el la cei de la Allright. Ei, de fapt, reciclează uleiul și îl transformă în niște produse de zi cu zi. Odată ce ajunge în natură, 1 litru de ulei alimentar uzat poate polua până la 1.000.000 de litri de apă. Asta înseamnă necesarul de supraviețuire pentru un adult timp de 14 ani. Allright este o agenție de colectare a uleiului alimentar uzat, căruia îi dă o nouă viață, transformându-l în lumânări parfumate sau materie primă pentru producția de biodiesel. De fapt, ce m-a făcut să aleg Allright este și latura aceasta socială, că Allright are în componența sa persoane cu dizabilități, luați din centre de plasament și ajutați să se integreze în societatea în care noi trăim. Ne-am dat seama că serviciile de sprijin pentru adulți sunt foarte puține și în cadrul fundației am lansat acest program pentru adulți, care oferă servicii atât de dezinstituționalizare, adică sprijină persoanele închise în centre rezidențiale segregate să-și redobândească o viață în comunitate, și oferă și servicii de prevenție a instituționalizării. În decembrie fac 2 ani de când lucrez aici la Allright. Da, eu am ieșit la 43 de ani din cămin. De la 2 luni până la 43 de ani. Numai în cămine. Deci mi-era frică să ies. Dacă am stat numai închisă, nebuni închisă, mi-a fost greu. Eu știu pe cont propriu ce înseamnă o instituție. Adică oamenii se degradează acolo pe zi ce trece. Deci eu am avut colegi care au venit normal, ca orice copil, ca orice adult, și când a ieșit cu o dizabilitate intelectuală. Ți se dă un tratament psihiatric acolo, nu faci nicio activitate decât stai într-un club și asculți muzică sau stai chiar într-un pat și dormi de la acele pastile. Toată ziua eram numai în pat. Și când vedea că ești agitată, ori te injecta, ori îți dădea pastile. Și te ducea la nebuni. Au fost și abuzuri, au fost și violuri, au fost și bătăi. Păi numai noi știm câte bătăi am primit. Și de-aia m-au și făcut pe mine să fiu un om închis, să nu mai îmi placă să comunic cu oamenii, să urez cu oamenii, să nu mai am încredere în ei. De-aia am ajuns eu așa. Eu am încercat să-mi caut în mai multe locuri
un loc de muncă. Am fost respinsă pe criteriul că sunt dintr-o casă de copii și că sunt de etnie romă. Oilright este un angajator inclusiv. În mod proactiv căutăm să avem colegi cu dizabilități sau un viitor și din alte medii vulnerabile. Noi colaborăm cu psihologi care au și rol de consilier vocațional pentru a înțelege și care sunt abilitățile persoanei, care sunt dorințele, preferințele, pasiunile, zona în care s-ar simți confortabil să lucreze. Flexibilitatea de a le înțelege nevoile și de a te mula pe ceea ce pot ei să facă. Asta e cel mai relevant lucru în integrarea lor profesională. La început, când m-am angajat, mi-a fost un pic greu, dar acum, după ce m-am obișnuit cu colegii și cu acest loc de muncă, mi se pare ușor. Odată pe lună mă ocup cu colectarea uleiului. Când mergem la consumator acasă, mă uit la ulei să fie curat, să fie mai limpede. Uleiul care are un miros mai urât nu poate fi folosit la lumânări, deoarece poate strica mirosul lumânărilor sau aspectul lor. Îl separ, îl pun aici pentru folosire la lumânări. Pun niște oale, în 2 oale, încep să le fierb la 100 de grade, încep să pun ceară, după ce am pus ceara, să o topi și ceara și încep să torn lumânări. Încep să pun fitilele, fierul și iese ca o lumânare. Fiecare caz este aproape unic. Și atunci, de fiecare dată, e important să te adaptezi la ce ai. Implicarea lui la Oilright, în activitatea de la Oilright, l-a ajutat foarte mult pe Casian și foarte important să se simtă util. Este o nevoie pe care o simțim cu toții, inclusiv el simte lucrul acesta. Eu cu Sami trebuia să facem pachetele alea, ambalajele din cartoane și eu trebuia să-l ajut pe Sami că el, de fiecare dată când face ambalajele, el sare o linie. Oilright educă comunitatea locală cu privire la integrarea celor cu dizabilități, în primul rând prin expunere și interacțiune directă. Colegii cu dizabilități, de când lucrează la Oilright, au interacționat cu sute de oameni, au schimbat idei, au schimbat butoaie de ulei goale pe butoaie de ulei pline și astfel, prin exemplu personal, cred că se întâmplă cea mai puternică formă de educare. Ne dorim clar să implicăm persoanele cu care noi lucrăm în acest proces de educare și conștientizare și facem asta prin a lua la workshop-uri. De obicei, interacțiunea Anei cu elevii schimbă destul de mult atitudinea. Astăzi mi-a plăcut cel mai mult că am făcut lumânări. Când am pus ceara în ulei, pentru că e ca și un fel de zăpadă. Uleiul, dacă ajunge în apă, nu mai putem folosi timp de 14 ani. Nu este bine să aruncăm uleiul, fiindcă mai și poluăm, dar mai și ne facem rău nouă. Copiii care participă la ateliere se întorc acasă și spun că au învățat ceva nou de la o persoană cu dizabilități și astfel din nou se propagă mesajul acesta de abilitate și de putință și de valoare pe care cei cu dizabilități o aduc în comunitățile locale. La mine mai trebuie de lucrat faptul că sunt independentă, în primul rând că nu e ușor la 43 de ani să ieși dintr-un centru și să nu fii învățată și de-abia acum la vârsta asta să începi să înveți tot ce poate să facă omul pe din afară, cei de zi cu zi. Dar, în final, eu zic că până acum a mers foarte bine cu totul, m-am descurcat în multe.
Avem o mică comunitate, ca să zic așa, și faptul că organizăm aceste workshop-uri și oamenii rezonează cu ceea ce facem noi, se transmite cumva și din vorbă în vorbă și așa, ușor, ușor, comunitatea noastră crește. Noi organizăm Robin Hood Wine Show în fiecare an, un festival de vin de 3 zile. La acest wine show am cumpărat speakerilor lumânările de la Oil Right. Pe de o parte să îi sprijinim și să susținem această afacere, pentru că promovează foarte bine abilitățile persoanelor cu dizabilități. De când Oil Right a apărut, am reușit să colectăm undeva la peste 5 tone de ulei alimentar. În primul rând, conștientizarea e de obicei primul pas în a schimba câte ceva și, din păcate, ca și mentalitate, mai avem un pic de muncă și undeva sub 10% din persoanele cu dizabilități din România au locuri de muncă și e foarte important să schimbăm câte ceva. Piața de muncă digitală se dezvoltă și există riscul ca persoanele cu dizabilități și alte persoane din medii vulnerabile să fie lăsate în urmă. Și atunci cred că e nevoie de atenție și legat de direcția asta în care merge piața muncii digitale, astfel încât să fie și acolo creativitate în găsirea de roluri care să aducă valoare și care să poată să fie prestate de diferite persoane din medii vulnerabile. Mulți din curcani renunță la școală. Oportunitățile profesionale sunt limitate deoarece mulți dintr-o comună, dintr-un sat, au buget limitat. Din prietenii mei, după ce termină școala, de obicei merg și se angajează, pentru că unii nu prea au bani să meargă mai departe. Fără educație digitală, majoritatea grupurilor care deja sunt dezavantajate vor avea o situație mult mai rea decât au acum. De ce? Pentru că piața muncii viitorului se schimbă foarte mult. Nu va mai fi absolut nicio meserie care să nu aibă de-a face un pic cu algoritmi, cu automatizare. Și de fapt aici este miza. Cum pregătim copiii, tinerii, grupurile vulnerabile pentru schimbările acestea pe piața muncii? Așa am început acest proiect RoboHub. Am fost în 26 de școli din mediul rural. Am început să facem aceste cursuri cu Microsoft în zona de rural pentru că am simțit că acolo este marea nevoie și am predat în cadrul orelor de TIC, de tehnologia informației. În cadrul proiectului Alt Viitor, una dintre școlile unde am fost și am predat educație digitală a fost școala din Curcani. În iarna lui 2018, echipa RoboHub a venit în școală, a susținut un curs de robotică și atunci noi am decis că e bine să introducem clasele de primar la acel curs. În momentele alea copiii, când au văzut ce a făcut ea atunci că a venit bine cu niște roboți, i-a programat alături de ei acolo, a fost așa un moment în care li s-a aprins ceva în mintea fiecăruia dintre ei și s-au gândit că da, e o zonă în care e bine să ne axăm. Pentru noi era ceva fascinant pentru că erau roboți, se mișcau, ei scriau un cod și robotul se mișca, față-spate, dansa și pentru noi era ceva uimitor. A schimbat școala în sine și gândirile noastre pentru că am descoperit tehnologia și atunci ne-a deschis așa într-un fel să vedem mai des lucrurile acestea și să le facem chiar noi. Din punctul nostru de vedere, un aspect foarte important în predare este să vezi aplicabilitatea a ceea ce înveți. Ei pot vedea în practică ce face bucățica aia de cod. Dacă nu dăm seama că ceea ce înseamnă învățământ rural înseamnă zonă vulnerabilă, aceste diferențe se vor adânci. Una dintre soluții ar fi prezența acestei educații digitale și în mediul rural.
Ceea ce au învățat acolo le-a trezit și mai mult interesul în momentul în care am abordat subiecte de acest gen la ora de informatică. Este suficient ca ei să se uite în jurul lor, să constate că dacă azi au programat un roboțel din acesta simplu, pot face lucrul acesta mult mai târziu programând altceva. Ora de TIC este cea mai distractivă pentru că ne învață pe calculator cum să folosim diferite programe, mai facem și joculețe și ne distrăm. Îmi place să lucrăm așa în laborator de informatică și facem diferite activități la tablet și la calculatoare. Și suntem actualizați la lumea asta digitală. Folosirea roboților pentru programare le-a schimbat perspectiva în ceea ce înseamnă digital, informatică și ceea ce înseamnă programare. Ce a făcut RoboHub a fost să pună o bază a ceea ce a însemnat atragerea și a profilor și a elevilor către zona asta digitală și către tehnologie. A prins sau mai bine a fost scânteia care a prins o vâlvătaie, ca să spun așa, pe care copiii ăștia au susținut-o. Unii dintre ei au dus-o și mai departe și și-au continuat studiile pe zona de informatică. Și până la urmă asta este esența. Eu învăț mai mult de acasă din YouTube și din Google și din tot, mai mult decât la școală. Consider că am fost printre puținii care și-au continuat studiile, adică am dat niște teste la informatică și la engleză și în cele din urmă am plecat în Spania, unde am făcut primul meu robot. Am văzut că toate liniile de cod pe care le-am scris, pe lângă faptul că au fost corecte, am văzut că și făceau ceva. Aveam încă de mic, cum spuneam, ideea de a deveni programator, dar acum știu sigur că pot să o fac, știu sigur că pot deveni ce-mi doresc. La noi, ca să eliminăm aceste inechități, ar trebui să ne schimbăm noi, să schimbăm modul în care facem activitatea de la clasă. Din punctul meu de vedere, accesul la educație digitală ar trebui să devină un drept obligatoriu. În viitor, educația digitală va fi practic un motor pentru a determina dacă ești într-o stare vulnerabilă sau nu. Practic, dacă nu ai educație digitală, nu vei avea absolut nicio șansă să te mai integrezi pe piața muncii a viitorului. Pentru unele grupuri vulnerabile, cum sunt persoanele cu dizabilități, s-ar putea să creeze oportunități. Pentru că cu aceste noi unelte, cu teleprezență, cu automatizare, cu tot felul de aplicații care au apărut, persoanele cu dizabilități ar putea acum să se integreze în piața muncii dacă își doresc acest lucru. Când vorbim de partea de competențe digitale, foarte puține dintre persoanele cu dizabilități au cunoștințe în zona asta. Adevărul brutal, dacă îl putem numi așa, ar fi acela că e nevoie de mult mai multă deschidere și că noi vedem în realitate foarte multe persoane cu dizabilități izolate. Sunt totuși aproape 1 milion de persoane în situația asta. Cred că e vorba despre mentalitatea colectivă că persoanele cu dizabilități nu sunt productive sau că mai mult încurcă. Și în prezent întâlnim din partea angajatorilor idei preconcepute precum că persoanele cu dizabilități ar fi mai mult costisitoare decât productive. Dar nu este adevărat. Pentru multe persoane cu dizabilități, educația digitală poate să însemne viitorul și chiar înseamnă viitorul. Am să vă dau exemplu personal. Odată cu terminarea facultății de jurnalism și științele comunicării, am creat un produs online care se numește Jurnal Social. Este o publicație a Consiliului Național al Dizabilității din România. Iată că munca în online este una ideală și pentru noi, persoanele cu dizabilități. Și sunt convinsă că sunt nenumărate joburi care se pot desfășura cu ajutorul unui calculator, cu ajutorul educației digitale.
Educația digitală este într-adevăr o problemă pe care noi am regăsit-o în rândul candidaților noștri. Își doresc foarte mult să se extindă și să învețe practic mai multe lucruri, dar asta consideră că pot învăța doar experimentând la un loc de muncă. Și neavând această ocazie, nu se pot dezvolta și se plafonează. Parteneriatul cu RoboHub a pornit de la nevoia noastră de a traduce anumite competențe digitale în cursuri pe care să le poată înțelege sau care să poată fi livrate și persoanelor cu dizabilități. A început de la ideea de a introduce persoanele cu dizabilități în lumea aceasta a noilor tehnologii. Să le creăm un spațiu în care să poată să interacționeze în siguranță cu aceste tehnologii și o deschidere către domenii la care probabil unii dintre ei nici măcar nu s-au gândit. Mi-a plăcut foarte mult cu robot. Dar eu învăț mai mult practic, adică să fac. Că dacă mi explică cineva așa, cum vorbim așa, nu-mi intră. Văzând practica, am văzut unde se apasă pe tabletă, cum se meargă, cum să funcționeze. Dintre toți roboții mi-a plăcut Hesco. Că era simpatic, cum dat din mâini, cu bate palma, când mergea. Este o experiență unică. Multe persoane cu dizabilități poate că nici nu știu că ar putea să participe la un astfel de curs. Sau pur și simplu au aflat de pe internet că există astfel de tehnologii, dar n-au reușit niciodată să înțeleagă în profunzime ce se întâmplă. Pentru integrarea lor, partea asta de dezvoltare a competențelor digitale este poate calea cea mai ușoară de a avea acces mai rapid la locuri de muncă și la educație mai ales. Și atunci, felul în care vom trata pe viitor educația lor digitală și felul în care vom traduce conținutul educațional astfel încât să le fie accesibil și lor, cu siguranță o să influențeze și o să se vadă în creșterea numărului de persoane pe care le putem integra pe piața muncii. Educația digitală este un instrument, asta încercăm să spunem, care poate avea, ca orice instrument, efecte pozitive sau negative. Depinde foarte mult ce facem și în ce direcție alegem să o luăm. De aceea este important ca eforturile să se ducă și în această zonă, să ne asigurăm că copiii și grupurile vulnerabile din aceste zone au aceleași oportunități ca ceilalți.